Gândiți-vă că totul a pornit de la un sat. Un sat care a rămas fie cucerit de greci. Grecii l-au dezvoltat. Au adus semne, au adus semne. Semnul venea cu mare, de mag venea cu pământ. S-a făcut un centru comercial unde, gândiți-vă, în mijlocul orașului a făcut și o piață, un fel de mall. Zona s-a dezvoltat. Romanii au văzut, așa am să și noi. Au venit și ei, au cucerit, au făcut zona și mai prosperă, până când semnele n-a mai putut să vină. Când semnele n-au putut să vină, ei se magă pe ce stau singur aici, mai stă prietenul meu, și s-a abandonat. A rămas anii au trecut și s-a acoperit totul. Și s-a descoperit în 1900, nu știu când, de un arheolog francez, care n-a descoperit foarte mult. După el a venit Vasile Curvan, care a descoperit cel mai mult inscripții și a descoperit, a făcut toată Dobrogea un alte piese de istorie. Hai să mergem.